Salut prieteni, am venit cu un nou truc. Dacă vreți să vă fac tutorialul la trucul ăsta, lăsați-mi un comentariu mai jos și să trecem la treabă. Un pachet de cărți, da? Normal, deci nu are nimic. Tăiem pachetul. Așa, armica, bun, tăiem pachetul. Spunem stop undeva, spunem stop aici. Cartea, pachetul o să mai avem nevoie de el. Cartea este un 6 de frunze negru, da? Bun. Iar acum deci eu știu un 6 de frunze negru. Acum fiți atenți. Îl vom îndoia un pic. Sper că se vede ce fac. Deci chiar îl îndoiem. Îl vom rupe. Este chiar cum se poate vine jumătate de la 6. Da? Acum îl vom face o biluță mică. Vom pătrui. Da? Se vede? Am înghițit. Aici nu mai am nimica. Uitați. Uitați. Se poate vedea cartea. Și este chiar, vedeți, de aici de unde l-am rupt. Chiar jumatea asta. Mersi pentru truc, mersi pentru vizualizări, nu uitați like, coment, tot ce vreți și ne vedem. Ciao!